Primarul Comunei Roseți, Nicolae Rejnoveanu, a declarat pentru postul nostru de televiziune că a reușit să realizeze toate proiectele propuse anul acesta. În momentul de față mai sunt în derulare lucrările de extindere și modernizare a rețelei de alimentare cu apă potabilă și ultimele retușuri la unitățile de învățământ. În perioada imediat următoare vor începe lucrările la sala de sport și extinderea rețelei de alimentare cu energie electrică. Domnule primar, câți bani ați primit de la guvern la ultima... 50.000 de lei. Și acești bani vă ajung până la finele anului? Cum să nu ne ajungă? Păi, cum poate? La unii le ajunge 1.500.000, 1.400.000, mie 50.000 ce să nu ne ajungă. Asta e. Și de la deci mai mult de atât ce pot să vă spun. Da, și de la Consiliul Lați la atitudinea altora să judece. Dacă o localitate cu, eu știu, 1.400-1.500 de locuitori primește 1.000.000 și ceva, eu de ce cu 6.500.000 locuitori să nu primesc 50.000? Asta e, dacă așa gândește ăla care conduce guvernul, eu ce să mai... 6.000 de locuitori. Da. Și de la Consiliul Județean? 6.500. 6.500. Și de la Consiliul Județean? Păi am primit, dar a fost atacată hotărârea Consiliului Județean, a fost atacată către domnul prefect. Că nu mai știu ce să mai discut. De fiecare dată citind toate hotărârile de guvern date de actualul guvern, scrie că din dorința, așa începe, a dezvolta în mod egal toate zonele, da, acea hotărâre. Acum, dacă e așa discrepanță între unii și alții se pot dezvolta zonele în mod egal, vă întreb pe dumneavoastră. Deci nu care cumva chiar în, introducerea în această lege sau hotărâre este mincinoasă și proastă. Eu lucrez în administrație, vorba aceea, am 6 mandate până acum și 2 de viceprimar, dar așa ceva nu s-a întâmplat. Nu știu, pe criterii politice să dea acești bani, ca și cum n-ar fi banii țării. Oare acest guvern poate să consider vreodată că este guvernul țării? Nu. Oare cetățenii în Comuna Roseți ce trebuie să spune? Sau eu știu care e treaba. Când văd această împărțire a acestor resurse financiare la nivel de guvern, eu ce aș putea să spun la întrebările lor? Ce răspuns le-aș da? Vă rog, gândiți-vă. Da. Deci de la guvern ați primit o sumă mică, de la Consiliul Județean probabil ați fi primit bani, însă da, hotărârea a fost atacată de da, prefectură. În această situație, cum vă descurcați până la finele anului? Cum aveți bani să vă finanțați proiectele? E mai greu cu finanțarea proiectelor. Dar vrei să faci bani, nimeni nu se gândește că înainte de a-i depune, deci s-a evitat dat un program. Noi știm foarte bine că acolo contribuția noastră este în sumă de. Dar mai înainte de a depune proiectul și nu știu, noi trebuie să achiziționăm proiectant, să achiziționăm tot și într-adevăr trebuie să le ținem de cuvânt și să plătim aceste proiecte până când ele sunt lansate. Mai e vorba de toate avizele care trebuie să le obții și care trebuie să susțină documentația tehnică de execuție și fără care, pe care sunt solicitate normal prin certificatul de urbanism și fără care nu pot să elibereze autorizația de construcție sau nu pot fi primite mai departe aceste. Ia spuneți-mi, nu costă bani? Deci eu trebuie să fac o investiție sau cum să spun, să cheltuiesc niște bani și ca până la urmă să mă pămânesc că acel proiect nu este aprobat. Dar e vorba că trebuie să cheltuim niște bani și banii comunității ăia. Și resursele financiare noastre sunt limitate, foarte limitate. În momentul de față, ce lucrări aveți în derulare? Păi nu mai am decât canalizarea cu modernizare apă și extindere.
foarte puțin, să zic, în valoare de 120.000, ceva lucrări pe la școală, ca care, de fapt, parte din ele sunt executate. S-ar putea ca luna asta să terminăm, să definitivăm. Că și această pandemie ne-a ținut enorm de mult pe loc. Enorm de mult. Se va începe, sper, în maxim 2 săptămâni să începe lucrarea de la sala de sport de la școală, pe gal, lucrarea de pe gal cu stadionul. Totodată sper cât de curând să rezolve și treaba cu proiectul pentru extindere rețea de electrică. În orice caz, sunt pe drumul cel bun. Eu cel puțin așa cred. Am știut să fac pași, am știut să-mi aleg colaboratori buni, am și un colectiv așa cum îl cunoașteți dumneavoastră, oameni care într-adevăr să dăruiesc pentru ca lucrurile să meargă bine în această localitate și oameni care locuiesc aici. Normal, nu muncește, tot pentru ei muncește, știți? Din punct de vedere al proiectelor, al lucrărilor, ați realizat ce v-ați propus anul acesta? Fără discuții, da. Și pentru anul viitor, tot. Cum vă gândiți? Să realizez în plus. Sunt convinsă, dar la ce proiecte vă gândiți? Păi mă gândesc în primul rând la gaze ca să terminăm. Da. Deci nu o să terminăm, dar o să începem. Mă gândesc la dispensare, mă gândesc la grădiniță, after school, să termin cele 2 proiecte care le încep săptămâna viitoare sau săptămâna ailaltă. Să termin treaba cu zona unde se vor acorda terenul pentru locuințe tinerilor din comuna Roseți. Așa, și să vedem. În plus, s-ar mai vingă ceva, dar să văd. Deocamdată trebuie păscută problema cum trebuie. Adică aș vrea să devin independent în punct de vedere al consumului de energie electrică pentru tot ce se numește public, inclusiv apă, canalizare, ca să pot pentru viitor să mențin prețurile actuale. În felul ăsta ajung și cetățenii în comuna Roseți. Adică până realizarea unei centrale trasa fotovoltaice pe vreo 3 hectare, 3 hectare și jumătate. Da, da, e totul rezolvat, am aici în mână, dar mai o pigurez puțin să vă uit pe aia. Mai bine. Despre pandemie, ce ne puteți spune? Ce incidență aveți? Am văzut că la intrarea în primărie ne-au cerut certificatul verde, deci este clar că nu se mai intră fără vaccin. În comuna Roseți, de fapt, anticipat de săptămâna trecută, că pentru că știam și bănuiam ce urmează, știam bine ce urmează, noi suntem niște primari de ăștia mai vechi. Și știam, de săptămâna trecută am luat măsurile astea. Am omul care face parte în serviciul de pază și este aici la intrare, nu intră nimeni în instituție nevaccinat, cu tot ce trebuie, dotat cu termometru, cu tot ce trebuie, nu se pune problema cu... Nu. Aici nu. Am trecut printr-o perioadă destul de grea această instituție, deci primăria Roseți, și știm ce înseamnă și nu vreau. Deci nu vreau să mai întâmple așa. Deci, incidența, v-am spus, ei spun că este 3,7, dar eu vă spun că e 1,7. Și eu mai aveam la un moment dat 2, 4, 6, 8, 10, 11, atât mai aveam cu COVID. Acum se pare că mai sunt încă 2 sau 4 inși, dar mi-au ieșit. Suntem, în ce dată suntem astăzi? 27 octombrie. În 27, deci ar trebui pe 21. Deci, uitați, îmi pe data de 21, 1, 2, 3. Și cu 3? Aproape 3, 6. Mai e 6. Deci din ăștia mai rămân foarte puțin. Da. Cu privire la vaccinare, oamenii și-au schimbat un pic punctul de vedere. Știu că la un moment dat erau un pic reticenți. Și-au schimbat, a fost probleme și eu am avut câteva show-uri pe aici, dar oamenii au înțeles până la urmă că ăsta e rostul problemei și e normal. Știm foarte bine că prin asta iese în evidență democrația, ca să respecti drepturile omului. Într-adevăr, toată lumea avem drepturi. Ai drepturi atâta timp cât se intersectează drepturile tale, îmi lezează drepturile mele.
Păi stai puțin, am înțeles. Deci eu m-am vaccinat, am inclusiv vaccinul numărul 3 și ei nu vor să vaccineze. De ce? Eu nu intru în contact cu ei toată ziua, bună ziua. Eu nu am dreptul la viață și la... E treaba lor că nu vor să vaccineze. Dar eu le cer să vaccineze pentru că pe mine mă deranjează. Dacă nu, nu mai are legătura cu primarul. Să duce oriunde vrea el. Da? Asta e. Instituția asta nu intră până nu vine vaccinat. Asta e legea, așa o respectăm. Și normal, dar treaba asta trebuia luată mult mai de mult. Trebuia organizată mult mai de mult. În primul rând trebuia oamenii să fie foarte bine informați, să știe într-adevăr de ce face treaba asta și cum o facem, și trebuia rezolvat. Și mai multe puncte dintre astea centre de-astea de vaccinare trebuiau făcute. Deci chiar aș fi dorit ca la măcar la 2-3 localități de mediu rural să fie, să fie câte un centru sau să poate fie câte un centru la fiecare localitate de mediu rural și să, cu implicarea medicului de familie. N-am să înțeleg niciodată de ce nu e implicat, ce a forțat și obligat să facă, deci să vaccineze în localitate. Nu vrei, pleci. Asta e viața. Știu că vă doreți să aduceți al doilea medic în localitate. M-am chinuit, văd că nu mai mișcă nimic. A fost la început o chestie și cred că s-a găsit altă soluție. Dar atunci când va fi și când voi termina dispensarul nou și va fi pe punct, dacă îi mai fi aici prezent, apoi le cer ca cei care sunt vin aici să fie și cu aprobarea noastră, că nu vreau altfel, ca să se înțeleagă odată pentru totdeauna că ești medic de familie și la bine și la rău. Numai eu știu când i-am scos din dispensarul vechi, când am acordat dispensarul la legea 10 vechiului proprietar, în 3 luni de zile eu am făcut dispensar nou și era foarte bucuros că nu plătește 1000 și ceva de euro chirie. Și acum fugim. Se pare că, da, așa este, mediul rural nu prea vin cu una, cu două medici.